Rectorul Universității Ștefan cel Mare din Suceava, Valentin Popa, i-a invitat pe handbaliștii de la CSU, proaspeți campioni ai României la nivel de junior 2, pentru a-i felicita personal pentru performanța obținută și pentru a-i asigura de suportul său. De asemenea, rectorul USV le-a transmis acestora că își dorește să formeze la Suceava o echipă competitivă de seniori. Componenții formației de juniori 3 ai grupării CSU, care au cucerit titlul de vicecampioni naționali în acest sezon, ar fi trebuit să fie și ei prezenți la întâlnirea cu rectorul Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Însă aceștia susțin examenul de capacitate în această perioadă, lipsind motivat.